Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou video. Deci, după cum ați văzut în titlu, am reparat motorul. Astăzi aș vrea să vă spun ce probleme am avut cu el și chiar dacă încă nu este 100% perfect motorul, ce am făcut pentru a-l repara și am să vă spun pur și simplu ce am făcut eu la motorul meu, pentru că fiecare poate să aibă probleme diferite cu motorul lui, asta e normal. Sper din suflet că merge microfonul ăsta, că e bine setat acolo și că mă auziți cum trebuie. Bun, atunci eu zic să-i dăm drumul, nu? Motorul meu, ce avea? Păi, în primul rând, mergea foarte gras, adică avea în mixul dintre carburant și aer, ce intră în cilindru, era mult mai mult carburant decât aer. Asta face motorul să meargă foarte, foarte gras, prea mult carburat în camera de combustie și prea puțin aer. Atunci, pur și simplu, combustia nu se mai face eficient și rămâne mult carburant nears, ce este împins înapoi pe evacuare. De aceea, de multe ori, la decelerare se și aud acele împușcături pe țeavă. Bun, mergea gras, în primul rând. În al doilea rând, dacă o acceleram până undeva pe la 10-15%, mai ales când motorul era cald, deci la rece nu prea, dar când motorul era cald de fiecare dată, pur și simplu nu mergea cum trebuie, o simțeam cum înneacă, parcă nu accelera. Asta din cauza că motorul mergea gras. Și nu neapărat doar atunci când o acceleram, era acolo exact la 10-15%, un mic punct îl avea, unde aveam eu impresia că e pe undeva pe la o trecere între ceva, nu? Și exact asta era. M-am uitat peste tot pe internet, pe YouTube, pe Google, pe bla bla bla, ce să fac dacă motorul meu merge gras? Cum pot să reglez asta? Peste tot pe unde m-am uitat, toată lumea vorbea despre acel șurub șurubul pilot, cum îi spun, sau șurubul de aer sau de benzină, depinde unde e așezat pe carburator. Acel șurub reglează cantitatea de aer ce intră sau cantitatea de benzină, nu? Pe acest Virago 535, șurubul, care o să vi-l arăt imediat, se află aici pe partea dreaptă, în partea de jos, deci în partea dinspre cilindri, adică este un șurub de benzină. Bun. Toată lumea vorbea despre reglarea acelui șurub, dar acel șurub este exact, cum îi spune numele, pilot. Acel șurub reglează cantitatea de benzină sau aer ce intră în motor numai atunci când accelerația este până în 15%, ceva de genul. Ok? După 15% nu mai e el singur în funcțiune, pentru că atunci intervine și jetul principal. Ok, am zis, băi, poate sunt jeturile înfundate. Nicio problemă. Am desfăcut camera de la flutitor. Ce să credeți? Arăta super. Foarte, foarte, foarte minimal, niște reziduri de benzină, cum e normal în timp. Le-am curățat cu
un compresor cu aer, niciodată în jeturi să nu băgați nimic când le curățați. Niciodată. Ori cu aer cel mai bine cu aer comprimat, sau dacă aveți o doză de soluție pentru curățat carburatoare și să spreiați acolo înăuntru un jet, dar niciodată nu băgați ceva prin el, pentru că sunt făcute la perfecție și o să le dereglați, o să le stricați. Bun. Am curățat acolo camera la plutitor. Jeturile arătau fain, super, perfect. Am pus totul la loc. Pornesc motorul, nicio diferență. Ok. Am zis, ok, bun, nu merge, frate, nu mă pricep. Mă duc, l-am dus la un mecanic. Acolo, omul a luat motorul, l-a desfăcut, s-a uitat. Mai întâi l-a provat, a mers. El a făcut următoarele. Mi-a schimbat câteva furtune de erau vechi pe aici. Mi-a făcut o sincronizare la carburatoare. Mi-a zis că erau foarte puțin desincronizate. Acum sunt perfect sincronizate. Și mi-a mai zis un lucru. Că membranele de la carburator, pentru că dacă cumva nu știați, accelerația doar deschide o clapetă și printr-o diferență de presiune de aer, o membrană trage acul din carburator în sus și lasă mai multă benzină să intre în carburator. Ok, astea puteți să le învățați voi pe YouTube, nu le explic, nu intru prea mult în detaliu. Mi-a spus că membranele sunt cam vechi, nu sunt rupte, dar sunt cam vechi și cam tari. Ok, am zis, și cât costă? Omul mi-a zis, originale, 130 de euro una. I-am spus, nicio problemă, lasă, o să le schimb eu singur. Pentru că e foarte ușor pe acest model să schimb membranele. Nu trebuie decât să desfaci două capace, o să vă arăt într-o secundă să opresc aici într-o parcare undeva. Am intrat pe eBay și am căutat membrane pentru Virago. Bineînțeles, nu sunt originale. Și am găsit la 70 și ceva, 72 de euro, cred, bucata. Bun, le-am comandat, le-am luat. Și acum a venit momentul să le schimb. Am desfăcut capacul de acolo de unde sunt membranele. Și încă un lucru, înainte să uit, când desfaceți, umblați la capacele unde sunt membranele sau la capacele de la camera de la plutitor. Cumpărați-vă șuruburi noi. Pentru că șuruburile, mai ales de pe Virago, sunt extraordinar de moi și se strică foarte, foarte repede. Deci, vă rog, cumpărați-vă șuruburi noi, să nu cumva să rămâneți cu un șurub blocat acolo și apoi o să vă fie cam greu să-l scoateți înapoi afară. Bun. Am schimbat membranele, o să vi le arăt pe ale vechi, o să vi le arăt pe ale noi. De fapt, pe ale noi nu mai pot, că nu am poze cu ele, pe ale vechi. Am schimbat membranele și mi-a venit în cap, exact atunci când schimbam membranele, când am scos acul din membranele vechi și le-am pus în ale noi. Acel ac are o mică, foarte mică clemă. Și acul în sine are mai multe, are mai multe nivele. Poți să-l pui mai jos sau poți să-l pui mai sus. Dacă pui acea mică clemă, dacă o pui mai jos, acel ac o să stea mai sus. E logic, da? Asta înseamnă că o să fie mult mai mult carburant o să intre în motor. Dacă pui clema mai sus, acel ac o să stea mai jos și o să fie mai puțin carburant în motor. Și eu m-am gândit, dacă motorul meu merge gras, s-ar putea ca asta să fie una din probleme. Am luat acea clemă, am pus-o pe poziția de mijloc. Ea era, când am desfăcut-o eu, cu un nivel mai jos pusă decât poziția de mijloc. Deci mergea un pic mai gras. Pe poziția de mijloc, bun,
am instalat membranele noi, cu acul, cu tot, foarte atent acolo să nu ciupiți membranele când le instalați. Și, minune mare, motorul merge mult mai bine. Acestea două sunt capacele de la membrane. După cum vedeți, am înlocuit șuruburile cu imbus. Aici desfaceți, nu pe amândouă deodată, ci pe rând. Schimbați membranele și nu mai aveți nici o grijă. Aici sunt capacele de la camera plătitorului. Acestea sunt șuruburile originale foarte proaste, trebuie să le înlocuiesc și eu. Bun, după cum vedeți, acum motorul merge foarte frumos. Accelerez, își revine la normal foarte repede. Asta așa și trebuie. Motorul merge la rălanti rotund, frumos, fără să se blocheze. Mai sunt câteva probleme ce va trebui să le remediez, dar asta a fost una din problemele pe care am vrut să vi le spun. Dacă aveți un motor mai vechi, încercați să vedeți în ce stadiu sunt membranele, foarte importante, și dacă vă merge gras, încercați să reglați acul de pe acele membrane. Are putere, merge frumos. Îmi place foarte mult acum motorul. M-a enervat până acum, dar acum, sincer, chiar îmi place cum merge și pot încrezător să merg cu el și la un drum mai lung. Deci, la final, aș dori doar să vă mai spun un lucru. Cum vedeți dacă motorul merge gras sau dimpotrivă dacă are prea puțin carburant? Foarte simplu. Scoateți bujiile afară și dacă bujiile sunt negre, și o să pun acum o poză cu bujiile mele vechi cum arată, dacă sunt negre, un negru uscat, nu ud, un negru uscat, ca o funingine așa, atunci motorul merge mult prea gras. Dacă bujiile sunt prea albe într-un fel, mult prea albe decât normal, atunci motorul merge cu prea puțin carburant în mix. Și am să pun câte o poză la fiecare și acum la final o să pun și o poză cu o bujie normală, cum ar trebui să arate ea normal după utilizare. Păi cam atât am avut să vă spun în acest video. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Asfalt uscat, aveți grijă de voi și ne revedem data viitoare.